Hai prieteni, azi vorbim cu Tom. Da, azi mi fiu camera, au cameră. Și astăzi filmăm nu, cu, vorbim cu Tom astăzi. Stați un pic să pun undeva camera. Stați un pic. Căută camera sus. Da, prieteni, azi vorbim cu Tom și asta e, azi vorbim cu Tom și dacă de întâmplă ceva cu mine, nu să mai la poliție, hai să începem cu videoclipul. Dacă vă place videoclipul, dacă vă place episodul meu cu Tom, dați un like și un subscribe și un comentariu, lăsați un comentariu dacă vă place. Hai să începem cu videoclipul. Hai! Am tableta aici, telefonul e spart. Stați un pic, am tableta aici. Da. Stai, cine e? Aici e Tom. Aici e Tom și acum, ce zicem? Lăsați săream de comentarii ce vorbim cu Tom. Opa, nu du-te la baie, adu-te la baie. Asta e, nu cântă mereu. Nu mereu. Tom, ce ești? Acum un subscribe și o like, acum am apăsat încă, dați acum. Păi, vreau să răspund acum. Tom, dacă ești aici, dă un semn. Asta. Tom, ce știi de Darknet? Tom, unde e Angela? Tom, eu am zis, tu ce vrei să faci cu bossul tău? Băi, ce nu merge așa, pentru că bossul lui este un om și este un hacker. Îl întreb cine este în spatele lui, un hacker sau un om mai rău? Îl întreb? Hai să întrebăm. Tom, cine e în spatele tău, un hacker sau un nebun care te-a creat pe tine?